Acest aer condiționat portabil este unul dintre cele mai simple și accesibile modalități de a vă răcori spațiul rapid, care se răcește până la 450 de metri pătrați și face camera confortabilă doar în câteva minute. Aveți 3 moduri: ventilator de curent alternativ și dezumidificator, astfel încât să-l poți seta exact cum îți dorești. În plus, un temporizator incorporat, astfel încât să ruleze numai când aveți nevoie de el. Se instalează rapid, vine și cu o telecomandă, iar roțile incorporate sunt un avantaj ca să-l poți muta oriunde vrei tu. Funcționează silențios și are filtre de aer lavabile pentru o întreținere simplă. Am găsit codul produsului și linkul de pe Temu. Îl las aici pe ecran.